Unde e Shelby? Ușă. La ușă. La ușă? Tu te vezi la ușă, Shelby. Uite, dacă bați la ușă, atunci vine Shelby. Hai să vedem. Vine Shelby? Dar nu-ți fie frică. Hai cu mine, hai. Hai de Oli, hai. Hai mai aproape de Shelby. Uite, îl chemăm. Așa. Shelby! Uite că a venit. Nu-ți fie frică, Oli. Cine e acolo, Shelby? Shelby. Da? Uite, a tine. Îți place de Shelby, Oli? Da, plac. Ce-ți place la Shelby? Un banon. Hai mai aproape să-l vedem pe Shelby. Haide. Haide, vii? Bravo!